Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar. Ok, a început citirea, prima carte. Se pare că este o perioadă de forță pentru tine. Da? E o perioadă fie cu provocări, fie este o perioadă în care pur și simplu îți manifesti adevărata ta putere. Și avem așa, doiul de monede la baza pachetului. Deci discutăm aici, uite, despre un moment în care reușești să-ți menții un echilibru, fie din punct de vedere financiar, fie în general privind niște activități pe care le ai. De asemenea, văd aici și o oarecare împăcare pentru unii. Poate vă gândiți să vă împăcați, poate alții, știu eu, sunteți aici stresați în legătură cu o discuție pe care urmează să o aveți sau pur și simplu sunteți stresați în legătură cu două situații diferite, două persoane diferite sau unii poate aveți de luat o decizie și nu știți ce să faceți și în acest moment stați și cântăriți foarte, foarte atent fiecare detaliu. Bun. Hai să vedem pentru tine. Pentru tine a ieșit nebunul, exact ce spuneam, da? Carta care a zburat chiar din pachet. Unii văd aici că sunteți într-o perioadă de foarte mult curaj, e ca și cum vreți să începeți lucruri noi, vreți să faceți lucruri noi. Nebunul, bineînțeles, poate să reprezinte și o revelație pe care o aveți în perioada aceasta, fie o revelație legată de prieteni, fie este o revelație legată de iubire. Poate pentru unii să fie și o perioadă în care pur și simplu vreți să vă revoltați, vreți să faceți totul nou. Fie vă doriți o nouă persoană, un nou loc de muncă, vă doriți o nouă viață, dar văd clar aici că ești într-un moment de foarte mare curaj și e ca și cum ești într-o perioadă în care simți nevoia de foarte multă libertate. Bun, hai să vedem ce e cu nebunul ăsta. Poate să fie, uite, și o perioadă în care oamenii din jurul tău te surprind foarte, foarte mult cu felul lor de a acționa, cu felul lor de a comunica. Hai să vedem, nebunul. Ok, și avem așa, regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pentru tine, uite, e o perioadă în care emoțiile tale pur și simplu strigă foarte, foarte tare și atunci e mai complicat așa să iei decizii din rațiune. De asemenea, văd că o surpriză o ai din partea unei femei foarte apropiate de sufletul tău. Este vorba despre o femeie blândă, iubitoare, sensibilă, este o persoană răbdătoare, dar și o persoană care în acest moment, uite, cu acest cavaler de bâte și cu regele de cupe, nu știu eu, într-o perioadă așa de rebeliune. Poate e vorba de tine, dacă ești într-o perioadă de rebeliune. Mai vreau un mesaj. Mai vreau un mesaj. Bun. Și avem așa, 4 de spade pentru tine. Patrul ăsta de spade, uite, poate să reprezinte și o perioadă în care pur și simplu vrei să-ți iei pauză, vrei să te odihnești, pur și simplu e ca și cum te revolți, da? Zici, uite, nu mai răspund la telefon, stau, mă odihnesc, mă relaxez. Însă, în unele cazuri, simt eu aici, uite că este și o perioadă în care parcă îți dorești să pleci undeva. Da? Fie într-o vacanță, fie unii dintre voi poate așteptați pe cineva să vă vină în vizită. Pentru casa ta avem 6 de bâte, deci pentru casa ta văd aici o victorie. Fie ai parte de o reușită, fie relația cu membrii familiei este bună, unii poate aveți și un eveniment important în familie în perioada aceasta, fie este o zi de naștere, fie este pur și simplu o perioadă de sărbătoare, dar este clar cu 6 astea de bâte că e o perioadă cu succes, cu victorie. E ca și cum vă bucurați pentru ceva ce ați obținut. Mai vreau un mesaj. Cavalerul de bâte. Ok. Cavalerul de bâte, 4 de monede. Această victorie, această bucurie, pur și simplu parcă îți dă poftă de viață. Mai văd de asemenea că te simți foarte stăpân pe tine, pe casa ta, pe sufletul tău, pe banii tăi, pe ceva anume. Da? Văd foarte multă stabilitate pentru sufletul tău. Mai vreau un mesaj.
Asul de spade. Uite, asul de spade poate să reprezinte din nou ideea de victorie, dar mai văd aici, bineînțeles, și o decizie importantă privind viața ta privată. În curând, 5 de spade, o ceartă. Da, o ceartă cu cineva, o nedreptate care are loc. 5-ul de spade poate să reprezinte și o persoană mai dură, mai rece. De asemenea, tot cu 5-ul de spade m-aș gândi eu că sunteți într-un moment în care vă concentrați foarte mult atenția pe ideea aceasta de a vă face dreptate, de a vă folosi poate de o anumită poziție în care vă aflați. Hai să vedem 5-ul de spade. Trei de monede, cavalerul de spade. Poate să fie o ceartă la locul de muncă sau pentru unii poate să fie pur și simplu o discuție în contradictoriu privind o activitate, poate aparent banală în casă. Da? În alte cazuri văd aici și o situație puțin complicată legată de ideea aceasta de studii, că și cum sunt niște discuții aici legate de studii, legate de o problemă a cuiva. Mai vreau un mesaj. Asul de monede în curând. Deci un nou început, o bucurie pentru tine. Poate să fie, uite, și un cadou pe care îl primești. Da? Sau pentru unii putem să discutăm aici și despre o persoană nouă care poate să apară. Dar uite, tot e ceva legat de o regină de bâte. Fie e vorba de o rivală, fie este vorba despre o femeie foarte energică, este o femeie foarte plină de viață, o femeie care a tăcut până acum și acum zice lucrurilor pe nume. În viitor, pajul de bâte, în viitor văd aici un mod nou de a acționa, în viitor văd aici o conexiune fie cu o persoană mai tânără, fie este vorba despre o legătură cu o persoană mai aventurieră din fire sau o persoană care are un comportament mai imatur față de vârsta biologică pe care o are. Mai vreau un mesaj. Avem regele de bâte. Regele de bâte, pajul de monede, o conexiune aici cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Poate să vină și o veste bună de la un bărbat foarte energic. Aici e vorba de un bărbat căruia îi place așa să-și trăiască viața, dar în unele cazuri poate să fie și o veste pozitivă pe care o primiți, fie în legătură cu banii, fie în legătură cu munca. Da? Ceva aici începe să arate diferit. Uite, poate să fie și o persoană care vine și promite multe. Este o persoană care își dorește aici, fie să se apropie de tine, fie este vorba despre o persoană care își dorește să te întâlnească. Cineva care îți poate face ziua mai frumoasă. Pajul de spade, uite, nu știu, parcă e un bărbat aici înconjurat de persoane mai tinere sau e vorba de un bărbat foarte curios, cineva care vrea să știe de toate. Ce nu știi tu? Moartea, o conexiune cu un scorpion. Ce nu știi tu aici? Ceva s-a încheiat, ceva s-a finalizat. Ce nu știi tu are legătură cu o persoană care trece prin niște transformări destul de puternice. Pentru cineva un capitol s-a închis, fără dar și poate. Hai să vedem despre ce e vorba. Cu arcana majoră, moarte. Ce nu știi tu? Cavalerul de monede. Ce nu știi tu? Uite, aici văd o persoană care e foarte serioasă, dar parcă, nu știu, cineva zice, gata, de azi înainte sunt serios sau serioasă. Mai poate să fie și că o persoană este încetinită în jurul tău. Uite, e un personaj foarte stresat în legătură cu această decizie de final. Optul de cupe. Deci e clar aici, cineva e pregătit să-și asume o pierdere. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? 5-ul de bâte. O oarecare agitație pe care eu o văd aici. Poate să fie și o ceartă și o discuție în contradictoriu pentru unii dintre voi. Uite, este o persoană care tot stă și cântărește ceva. Poate e cineva care se gândește să plece undeva anume, poate e vorba de o persoană care se gândește să revină în viața sa.
sau să revină în viața ta. Hai să vedem ce spune acest oracol. E un oracol nou, foarte drag mie. Avem lege, înțelepciune, conexiune. Da? Deci parcă e cineva aici care înțelege faptul că destinul pur și simplu așa a vrut. Și avem ușa schimbării, transformării. Poate e cineva care acceptă o schimbare, da? Cu toate că se stresează, este complicat. Apoi avem ușa magiei, mistic, șarm, supranatural, vrajă. Deci parcă e cineva care se simte vrăjit aici, pur și simplu. Sau cineva care iese dintr-o perioadă de mister. Avem aici ușa misterelor, secret, cunoaștere, enigmă, intrigă, obscuritate. Deci pentru cineva se termină această perioadă de izolare, această perioadă complicată. Ia să vedem ce spune și acest oracol, ce nu știi tu. Și s-a întors o carte. Da? Ce nu știi tu? Uite, este o persoană care emană totuși abundență, este o persoană care are de toate sau cineva care își dă seama că e nevoie să acționeze într-un mod asumat pentru a obține acel ceva. Ia să vedem ce nu știi tu cu schimbarea asta. Oh! Ce nu știi tu cu schimbarea asta? Avem un meci, da? Pasiune, competiție. Deci pentru cineva, nu știu, e ca și cum își dă seama că o competiție s-a încheiat. Cerul cu stele. Și uite, este o persoană care visează la viitor. Cineva care visează să fiți împreună sau poate să fie o persoană aici care are planuri mari cu tine. Și avem maraton, perseverență, persistență. Da? Deci cineva care poate e pregătit să lupte, da? Poate înțelege că un anumit capitol s-a încheiat și că e nevoie să abordeze lucrurile într-un mod mult mai stabil, mult mai serios. Apoi avem mână în mână, alianță, solidaritate, suport. Se pare că aici cineva fie acceptă faptul că e nevoie să fie serios, fie este vorba despre o persoană care pur și simplu acceptă faptul că această alianță, această relație, această prietenie s-a schimbat. Și apoi avem trandafirul roz, gânduri, frumusețe, perseverență. No. Deci aici văd eu o persoană ușor diferită. O persoană care își dă seama că fie e nevoie să-ți ofere stabilitate, fie persoana aceasta se gândește foarte serios să te lase, da? Poate să-ți găsești această stabilitate. Pe neașteptate, faetonul, o conexiune cu zodia Rac, pe neașteptate un drum pe care cineva îl face către tine. Tot pe neașteptate aici poate să reprezinte și o persoană care are parte de o victorie, de o bucurie, poate pentru unii să fie și cineva care vine de la drum către voi, dar eu așa aș merge pe ideea că lucrurile se pun în mișcare, deci ceva anume se pune în mișcare pe neașteptate. Hai să vedem ce anume. Nebunul. Poate un drum pe care îl faci pe neașteptate, poate să fie și o veste trăsnet care apare de la drum, dar și o revoltă. Uite, avem justiția, o conexiune cu zodia balanță. Poate surpriza, da, sau pe neașteptate, are legătură, uite, cu cineva care tot a stat aici și a jonglat între două situații, două persoane, două proiecte. Uite, e o persoană foarte supărată, da? O persoană care e tristă, o persoană care face tot posibilul ca să-și atingă un anumit scop. Poate pe neașteptate, nu știu, are legătură cu o problemă pe care cineva o are. Fie e vorba de o problemă care ține de un drum, fie este vorba despre o problemă care are legătură și cu legea. Da? Poate e cineva care își face dreptate. Uite, avem treiul de spade. Ei, deci e clar că drumul cuiva, da, nu-ți va plăcea. Sau cineva care vine de la drum revoltat. Ia să vedem ce spune acest tarot pe neașteptate. Cineva care are foarte mari așteptări să fie onorat. De o persoană care se îngrijorează.
și o persoană care se simte obosită, împovărată. Avem, dar posibil ca în toată povestea asta un bărbat să fie implicat. Fie el agită spiritele, fie este vorba despre un bărbat care e gata să acționeze într-un anumit mod. Ce o să te mire nouă de bâte? O persoană obosită, o persoană care face ceva pe ultima 100 de metri sau o persoană care se află în așteptare, mai poate să fie. Cineva care face ceva cu ultimele puteri. Și avem așa, 2 de bâte și luna, o legătură cu zodia Pești. O așteptare. Cineva care este în așteptare, cineva căruia este teamă, cineva care se îndepărtează, poate este o persoană care își face tot felul de gânduri, tot felul de idei privind viitorul vostru, privind o călătorie importantă. Și avem diavolul și împăratul, da, o conexiune cu zodia Berbec sau zodia Capricorn. Aici ce o să te mire e vorba de un bărbat sau de un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el. Poate să fie vorba despre o persoană care își face tot felul de planuri. De asemenea, poate să fie vorba și despre un bărbat căruia îi place aici să dețină controlul, da? Sau o persoană care nu are intenții bune, da? Poate asupra ta. Eu cred că e vorba și de un personaj aici care pur și simplu simte că pierde controlul și atunci îi izbucnește. Ia să vedem ce o să te mire. Oh, avem schimbare și căsătorie. O persoană care își schimbă gândurile, da? Cineva care e pus la colț și își dă seama că dacă nu abordează lucrurile într-un mod serios, e complicat. Da? Și mai avem aici și un cadou. Un cadou, niște bani care vin pe neașteptate, poate chiar o surpriză plăcută pentru casa ta. Uite, ce o să te mire e un bărbat care se îngrijorează foarte, foarte mult. Și avem o schimbare mare. Un mesaj. Deci poate, uite, cineva care îți dă niște vești, da? Cum că se îngrijorează. Hai să vedem ce zice oracolul iubirii. Oracolul iubirii vorbește despre alegeri sănătoase, despre a avea grijă de tine și despre a alege mult mai bine. Poate să apară cineva nou sau poate să fie și o nouă abordare pe care tu o ai într-o relație. Pentru că e clar aici că omul ăsta pur și simplu o ia rază. Și apoi avem Iisus în aer, un statut care nu este cert, a te deconecta, mai avem aici. Și avem legături. A bloca pe cineva, a-ți păstra spațiu, a tăia contactul. Cineva care se întâlnește cu mai multe persoane. Aici atenție cu cineva care e mai dur din fire sau cineva căruia îi place așa să zboare din floare în floare. Unii e posibil chiar să vă dați seama că aveți alături pe cineva care nu e foarte serios și atunci luați hotărâri ca atare. Și ultima carte este armonie. A lucra bine împreună, a construi ceva pe încredere. Dar, atenție, avem așa, admirator, un admirator secret, cineva care se interesează de tine. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.